Sunt Alexinov HD și o să filmez un videoclip, primul meu videoclip. Așa. Da, sunt nou pe aici. O să ne ducem să tăiem și lemn de acelea. Mă scuzați de asta, sunt puțin răcit. Așa. Puțică într-un cup. Pickaxe. În sfârșit. Așa. Pe asta o să filmez eu pe serverul ăsta mereu. Nu chiar. O să vă arăt niște mecanisme. Cred că e de ajuns. Atâta. Așa. Toată pare. X. Așa. O sabie într-un cop. Și o de asta și o răpuțică o să ne trebuiască. Ce faci, păcușorule? Unde plecați? Că te vreau. Ce păcușor, dar nu mi-a dat nimic. Vino încoa. Nu le vreau. Așa. Ne trebuie niște oițe. Acum ne trebuie lemne să ne facem și noi pătuți. După aia ne apucăm să tăiem mult lemn. Vreo 3 stack-uri. Ne facem o casă. Așa. E foarte tare biomul ăla. Cred că acolo o să-mi fac și casă. Așa. Ce avem noi aici? Da, e bine. Așa. Spre biomul super.
superbă. Așa. E foarte frumos lemnul ăsta. Chiar îmi place. Adică îți poți face casă din lemnul ăsta, multe chestii. Din orice lemn poți să-ți faci casă, dar asta e foarte frumos lemnul ăsta. Se numește acacia. Acacia. Și o să jucăm și pe servere online. Așa. Lemn. În pădure cu alune. Adi. Așa. Ia încoa. Gata. Avem? Nu, mai vreau. Mi-am dat acel 20, lemnul ăla, că vreau să-mi fac doar tavanul făcut din el. Pereții și celelalte vreau să-mi fac din acacia. Și mai vă zic încă o dată, lemnul ăsta e foarte frumos. Ce faci, oiță? Mai trebuie luna ta ca să-mi fac și eu un pătuț. Ce faci? Mai da și cărniță. Ce să zic? Dacă vă întrebați ce versiune am, 0.15. Cu pistoane și cu cai, știu. Puteți să vă luați de pe Aptoide. Aptodai. Dacă vreți. Și pentru azi am terminat. Ce faci, uite-o? Și pentru azi am terminat. Nu uitați să-mi dați un like, butonul roșu de jos, subscribe și un share. Pa, pa!